Niciodată așa lângă poliția rutieră în colaborare. Foarte ciudat. Când dirijai circulația așa, că vezi cum e să fie de partea cealaltă a baricadei. Nu mă regăsesc. Îmi vine să-i dau și prăgă. Se filmează, aveți grijă ce vorbiți. Andi, două pâini la fiecare persoană. Dar asta ce e? Nu, tai că trebuie să ai de fol. Da, uite, îl baci. Miruna, ieși mi asta. Nu cuții normal, că faci o tăietură aici așa cade. Nu, ceva să tai, cuții, glicea. Nu mare, că n-are, că îi dai odată așa și... Dacă îi dai capul. Nu te ia și de ce? Miruna, ulei, făină, hai încet. Auziți? Împărțiți-vă voi pe făină, pe mălai. Da, stai da. Păi nu vine asta. Eu dau făina, unul dă zahăr. Stai, eu le tai. Bine, eu ți dau, da? Da, păi ia să tai acolo. Eu sunt la ulei, da? Zahăr. Ulei. A, bun. Ați venit. Asta e, dar e și mic parte. Uite aici, nu? Un zahăr. Un mălai trebuie de făcut. Un mălai. Acum, la rând, acolo, Mălai. Nu-i mălai. Hai, uite aici. stai matale la rând, adică la care pentru... Bagă mălai câte 4 de mălai. Da. Câte 4 de mălai, 4 de făină, 4 de zahăr și 3 de ulei. 3 de ulei pentru fiecare gospodărie, da? Făină 4 și 3 ulei. Nu, mălai, Deci 4 făină, 4 mălai, 4 zahăr și 3 de ulei. Auzi? Încearcă să faci mai multe frumulețe, că sunt populate și au foarte mult. Așa dacă sunt secționate, cât de cât, la 1, 2, vor ocupa mai puțin spațiu.